Bună ziua tuturor! Bine ați venit pe canalul Gânduri din inimă! Astăzi ne vom scufunda într-o poveste fascinantă despre acele confesiuni secrete, adânc ascunse în inima fiecăruia. Vă promit că acest episod vă va oferi perspective multiple asupra multor aspecte ale vieții și vă va inspira să trăiți cu adevărată vigoare. Rămâneți cu noi până la sfârșit, pentru că sunt multe surprize care vă așteaptă în detaliile videoului. Cum a fost ziua ta astăzi? Câți ani ai anul acesta? De fapt, nu oricine vrea să audă întrebarea despre vârstă. În multe culturi, a întreba vârsta este chiar un tabu. Ai fi considerat nepoliticos dacă ai întreba vârsta cuiva, mai ales să nu întrebi vârsta unei femei. Așa cum a spus cândva poetul român George Coșbuc, niciodată să nu întrebi vârsta unei femei, căci toate femeile se opresc la 25 de ani. Așadar, vom schimba puțin întrebarea. Câte părți din viața ta ai trăit pe deplin? Se pare că acesta este ciclul vieții. Naștere, creștere, școală, absolvire, muncă, întemeierea unei familii, nașterea copiilor, îmbătrânire și apoi moartea. Toți vom trece prin etape relativ similare. Nimeni nu poate scăpa de acest ciclu al vieții. Dar lucrul este că fiecare persoană se va bucura de fiecare etapă a vieții în moduri diferite. Unii au trăit, mulți au doar existat. În filmul Castelul mișcător al lui Howl, Sophie a fost blestemată de vrăjitoarea ținutului morții, devenind o bătrână ridată și veche. Dar ceea ce este remarcabil este că, pe lângă schimbarea exterioară, stilul vestimentar, personalitatea și modul de a vorbi al lui Sophie au rămas neschimbate. La început, părea tristă, șocată de această înfățișare, dar după scurt timp a acceptat-o și s-a simțit mai confortabil în noua ei formă. S-a simțit chiar norocoasă că rochia îi venea încă bine, chiar și după ce a devenit o bătrână. Nu mai trebuia să-și facă griji, să se simtă complexată de aspectul ei, să se teamă că arăta urât în oglindă sau că cineva ar mai judeca-o. Avea mai mult timp pentru ea, putea să bea ceaiul de după amiază, să privească apusul, acele momente de liniște pe care de tânără rar le savura. De la bun început, imaginea unei fete tinere era doar un înveliș care ascundea sufletul îmbătrânit care se afla în interiorul ei. Era o fată obișnuită și plictisitoare. În contrast cu camera plină de culoare a pălăriilor artizanale, o Sofie minunată, purtând o rochie albastru pal și o pălărie la fel de banală. Purta în ea un complex de inferioritate, în timp ce sora și mama ei erau frumoase, splendide, curătate de mulți. Ea, în schimb, se ascundea în liniște cu pălăriile ei în camera îngustă, ducând o viață plictisitoare. Fata trăia într-un ciclu vicios, uitând treptat să se iubească pe sine și să-și aprecieze propria frumusețe. Sufletul ei era îmbibat de o culoare veche. Blestemul, din întâmplare, i-a dat o înfățișare potrivită cu vechimea ascunsă adânc în sufletul unei fete de 20 de ani. De ce unii oameni, deși tineri, au un suflet îmbătrânit? Vârsta cronologică este numărul de ani pe care fiecare persoană i-a trăit, în timp ce vârsta biologică indică cât de tânăr sau bătrân este cineva în comparație cu vârsta sa cronologică. Fiecare dintre noi îmbătrânește cu o viteză diferită. Unii oameni par să îmbătrânească foarte repede, în timp ce alții îmbătrânesc cu o viteză mult mai lentă. Toți am întâlnit pe cineva pentru prima dată care părea mai tânăr sau mai bătrân decât vârsta lor reală. Deci, cum se determină vârsta biologică? Cercetările arată că procesul de metilare a ADN-ului joacă un rol important în procesul de îmbătrânire. Factorii care afectează vârsta biologică includ, în primul rând, obiceiurile sănătoase. Acestea pot afecta semnificativ speranța de viață și vârsta biologică a unei persoane, în special obiceiurile de exerciții fizice, alimentația sănătoasă, timpul de somn, nivelul de educație, nivelul de stres, frecvența și intensitatea utilizării stimulentelor, precum și viața emoțională și sexuală. Un alt factor important care contribuie la vârsta biologică este genetica. Genomul este parțial responsabil pentru vârsta biologică a fiecărei persoane. În plus, locul de reședință are de asemenea o oarecare influență asupra vârstei noastre biologice.
Nu este surprinzător că mediul și cultura în care trăiești sunt legate de obiceiuri sănătoase și sunt strâns legate de siguranța ta, de energia vindecătoare a sunetelor și a peisajelor naturale din acel loc. Persoanele cu o diferență semnificativă între vârsta biologică și vârsta cronologică sunt numite adesea îmbătrânire prematură. Cu toate acestea, aici nu vom vorbi despre aspectul fizic, ci despre vârsta sufletului. Vârsta sufletului înseamnă vârsta pe care o simți, o percepi în suflet și adânc în corpul tău. Este un număr magic și persoanele care au o vârstă a sufletului mai mare decât numărul de lumânări de pe tortul de ziua lor sunt adesea numite suflete vechi. Hai să vedem dacă tu ai un suflet vechi. Un suflet bătrân, în numerologie, este un suflet care a trecut prin nenumărate reîncarnări, renăscându-se de multe ori și trăind diverse vieți în trecut. Cu toate acestea, factorul decisiv pentru vârsta unui suflet nu se bazează pe numărul de ani sau de vieți trăite, deoarece multe suflete, deși au existat și au experimentat numeroase existențe, au asimilat foarte puține lecții din trecut, repetându-le în mare parte pe cele vechi. Maturitatea unui suflet se măsoară de fapt prin capacitatea de conștientizare a fiecărei persoane. Numim pe cineva un suflet bătrân pentru că învață și asimilează extrem de rapid lecțiile vieții, devenind astfel mai matur și mai înțelept. Cei cu suflete bătrâne au adesea tendința de a sta singuri, preferând solitudia. Au multe hobby-uri diferite față de majoritatea oamenilor, motiv pentru care le este adesea greu să lege prietenii cu cei de vârsta lor. De obicei, preferă să stea acasă, iubesc spațiile liniștite și se simt mult mai relaxați în propria lor lume decât la întâlniri sau petreceri zgomotoase cu prietenii. Ei sunt, de asemenea, ființe cu o sete nepotolită de cunoaștere și înțelepciune. Dacă ai un suflet bătrân, este foarte probabil să simți mereu un imbold interior de a învăța ceva nou. Aceste suflete bătrâne, de regulă, nu au nici cel mai mic interes pentru bârfele mărunte, zvonuri sau informații superficiale care nu aduc un impact de durată asupra dezvoltării întregii umanității. În al treilea rând, sufletele bătrâne au înclinații spirituale. Aceste persoane sunt mai emotive, mai sensibile. Ele depășesc granițele eului, căutând trezirea spirituală, fiind modelate de alte suflete trezite, cultivând iubirea și pacea interioară. Pentru ele, aceasta pare a fi cea mai înțeleaptă și împlinitoare utilizare a timpului. În al patrulea rând, ei trăiesc mai mult prin emoții și conexiuni umane decât prin bunuri materiale banale. Sufletele bătrâne au tendința de a medita profund asupra lucrurilor, de a se concentra pe imaginea de ansamblu, privind viața dintr-o perspectivă largă pentru a discerne care este cea mai înțeleaptă și plină de sens cale de urmat. Banii, statutul sau posesiunile materiale, fie că vorbim de un telefon de ultimă generație sau de un televizor imens, nu au fost niciodată o prioritate pentru sufletele bătrâne. Ele nu se străduiesc să se îmbogățească sau să economisească cât mai mult posibil. Au nevoie doar de suficient pentru a-și acoperi nevoile de bază și pentru situații de urgență. Nu aleargă după tendințe luxoase și strălucitoare. Vor alege întotdeauna obiecte de calitate care durează în timp. Lucrurile non-materiale îi atrag mult mai mult. Dar tu, ești cumva un suflet bătrân? Cum îți percepi viața? Mulți consideră că sufletele bătrâne se luptă destul de mult cu viața, deoarece simt că nimeni de vârsta lor nu îi înțelege cu adevărat. Sunt văzuți ca niște înțelepți care pot rezolva toate dilemele existențiale. Oamenii vin la ei pentru a se descărca, nu pentru a-i asculta pe ei. Ei simt totul în lume la un nivel mult mai profund, inclusiv emoțiile dureroase precum tristețea, frica și anxietatea, ceea ce le provoacă suferință atunci când își conștientizează propriile limite și se simt epuizați de efortul constant de a face față. Deci, cum poate fi rezolvată această problemă? Dacă te simți obosit pentru că ai un suflet bătrân, înseamnă că, de fapt, nu ești cu adevărat matur și nu te-ai dezvoltat pe deplin în gândire și conștiință. Problema se poate rezuma la două cuvinte:
Atașamentul de ego, un termen budist folosit adesea pentru a descrie întregul proces de naștere și dezvoltare a sinelui. Atașamentul instinctiv de ego ne face să ne agățăm cu încăpățânare de percepții greșite, refuzând să ne schimbăm. Aceasta este rădăcina care face ca mulți tineri să îmbătrânească prematur sufletește și să devină conservatori, incapabili să se bucure pe deplin de viață. La 20 de ani am trecut printr-o despărțire dureroasă. Atunci sufeream cumplit, întrebându-mă constant de ce persoana cealaltă nu mă mai iubește. Ego-ul meu era imens, mă concentram doar pe rănile pe care celălalt mi le-a provocat, apoi mă torturam gândindu-mă că nu sunt suficient de bun. Dar acum, dacă aș fi rănit într-o relație, oricât de mult m-ar durea, rațiunea mi-ar aminti cu siguranță că motivul despărțirii este pur și simplu incompatibilitatea noastră în ceea ce privește viziunea asupra partenerului de viață și modul de a gândi. Când sufăr, realizez că acțiunile mele nu sunt în pas cu gândurile mele, dar este suficient să admit că această anxietate iluzorie și fără sens este creată de mine. Încearcă să privești și să simți lucrurile puțin diferit. Vei realiza că, de îndată ce îți dorești, îți poți schimba starea de spirit în orice moment. Pe scurt, ce-i rău să ai un suflet bătrân? Acceptă-l și iubește-l. Folosește aceste puncte forte pentru a simți o viață liberă. Nu-i așa, Sophie? În castelul hoinar al lui Howl, Sophie a trăit mereu retrasă cu inima unei bătrâne. Blestemul pare să o fi ajutat să devină o persoană cu o vârstă corespunzătoare propriului ei suflet. L-a acceptat și a acceptat înfățișarea îmbătrânită pentru a-și deschide treptat inima, cultivând un suflet nou, cu adevărat tânăr. A înfruntat-o, nu a mai fugit, pentru că, evident, lucrurile care o făcuseră să se simtă inferioară atâta vreme erau acum prezente, nu mai era nimic de care să se simtă inferioară și de ascuns. Beneficiul bătrâneții este probabil că nu te mai temi de nimic. Să te pui într-o situație în care nu mai ai frică de nimic este ceea ce a făcut-o pe Sophie să devină curajoasă și să facă lucruri extraordinare. Acum este necesar să înfrunți această îmbătrânire, să o accepți pentru a trăi, pentru a te bucura de liniștea pe pajiștea bătută de vânt. Ea a găsit motivul pentru ca inima ei să devină puternică și plină de entuziasm. Atunci, blestemul a fost desfințat. Ea se putea bucura de tinerețe. Doar o inimă tânără face ca o persoană să rămână tânără. Inima este întotdeauna o povară mare, dar multe inimi umane au curajul de a se schimba în bine.